Bine v-am găsit, dragilor, și vă invit să urmăriți împreună cu mine o retrospectivă a anului 2010. Anul ăsta a fost, cred că, cel mai bun an pentru formația asta de când existăm. Chiar nesperat de bun, având în vedere schimbările de componență, unii au plecat, alții au venit. Sperăm doar că, în sfârșit, ne-am găsit formula completă, formula perfectă pentru trupa asta și eu cred că o să rămânem în formula asta mult timp de acum încolo. Datorită schimbărilor de personal în ambulanța Truda, am avut câteva luni foarte proaste la începutul anului 2010, dar încet ne-am pus pe picioare din nou, am găsit oameni noi, mulțumim pe calea asta lui Seek and Destroy, my brother. Primele două concerte au fost concerte de la Bacău și de la Roman, două orașe mai mici unde nu ne așteptam să vină atâta lume. Cred că unul din cele mai tari concerte a fost concertul de la Club Fabrica, cred că prin aprilie sau mai, nu țin minte exact. Dar a fost un concert Truda împreună cu băieții de la Act, braderii noștri, bețivii mei. Bun! Cheamă-l pe Tiliclons să bage niște instrucții în ei. Băi! Crizantemelor! Începuserăm între timp să lucrăm la primele două clipuri de pe albumul Agrocultura, că deja îl promiteam de atâtea vreme încât și noi ne săturasem deja să-l tot promitem, vreau să-l vedem făcut odată. Primele clipuri au fost la Arme și Rușine, practic Rușine a fost primul clip care l-am făcut pentru albumul nou. Au fost câteva orașe mai mici ca Aiud, Deva. Alba. Și-a urmat nebunia de la Sibiu. Cred că a fost cheful anului. Eu nu țin minte prea multe lucruri din ce s-a întâmplat acolo, doar că am adormit pe la 5 dimineața în holul hotelului. A fost un chef monstru, cred că cheful anului. Mulțumim celor de la Transilvania Rock Society pentru cum ne-au primit. Bogdan, Hora, Ovi, cu băieții de la Transilvania Tattoo. Sper să repetăm mișcarea cât de curând posibil. Am început între timp să lucrăm la piesele noi, având în vedere faptul că se apropia data lansării albumului. Totodată am făcut și 3 clipuri noi la piesele Teoria lunetistului, Supraviețuitor și Mai bat un cu Insicriu. Problema, un glas în frunte e soluția.
Ne-am apucat să facem o serie de reclame, să le spunem prietenilor noștri de la Black Hawk Security din București. Am făcut o serie de 3 scenete pe baltă, cred că deja toată lumea l-a văzut. Am făcut 3 părți din acest mini-serial, să-i spunem. Bă, aparate, mă, magnet, mă, ce pula mea avut cu primărița, mă? Tu nu ești normal la cap, mă. Tu ești nebun la cap, omule, mă. Apoi o zis de mama! Am continuat după aceea în mai șirul concertelor cu a doua participare consecutivă la Top de Buzău. Mersi mult, Olea, pentru tot. Aici intră în scenă și Mr. Proper, el preluând chitara de la Sică, concertul de la Buzău fiind primul concert al lui cu Truda. De la Buzău am plecat la Timișoara, unde am participat la Student Fest organizat de 100 din Timișoara, unde cred că am avut cel mai mult public dintr-un oraș în afară de București. Au fost peste 450 de oameni, a fost un show excelent. A urmat întâlnirea Moto de la Hunedoara. Mersi băieților de acolo, mersi Marius pentru sprijinul tău și fii sigur că ne vedem la anul și pregătește niște inars, știi tu. Ne mulțumim oricum nebunului de Toni de la Ploiești, care practic ne-a dat patul, ne-a dat băutura, ne-a dat și sufletul, ne-a dat tot. Toni, un om extraordinar și we fucking love you, man! Nu pot să lucrez nimic, toată numai cu chitara, mă. De la sfârșitul verii ne-am și apucat practic de albumul nou, de piesele noi. Toată zona zdrăngii, nu știe să cânte nimic. Așa cântă, intră careva cu raba în casă. Deși încă turneul de promovare al albumului Agrocultura încă nu se terminase. Ia zi, bă, copchile, tu nu știi cât e 1 plus 1, ți-e 3 calculator, mă? Păi de-aia trebuie, mă. Filmat clipul piesei Lăsați-mă în pace, care este prima piesă care a apărut pentru albumul Unifoame. Și vrem să mulțumim MC Music pe această cale, pentru că ne-a dat voie să filmăm în incinta unui magazin de al lor. La invitația lui Toni ne-am întors după 2 luni, mai exact pe la mijlocul lui septembrie în Ploiești, unde a fost al doilea chef al anului. Toni ne-a primit în barul lui, a fost un chef, practic nici n-a fost concert, a fost un chef. Acolo am făcut un ciolan cu fasole enorm, cred că într-un malaxor de pâine de vreo 100 de kilograme, nu știu exact. Toată lumea s-a simțit extraordinar de bine, nu conta că se cânta în praf, că se cânta, că vecinii ascultau, că treceau maneliștii și cocălarii prin fața barului și se uitau ce dracu se întâmplă acolo. A fost un chef splendid. Toni din nou la înălțime. În sfârșit am ajuns și noi să avem studioul nostru, am avut Truda Range Part 1, Truda Range Part 2, Truda Range partea a 3-a, Truda Range partea a 4-a. All of that! Este o chestie imperativă pentru orice trupă să aibă sala lor, să nu umble nimeni altcineva la sculele lor, să fie acolo cum le reglează ei, să le găsească a doua oară când vin. Cred că într-un an, 2, nu știm că exact, tot casa asta o vom dărâma și o vom reorganiza și vom face studio din ea și iată că nu știm încă ce se va întâmpla, dar sperăm să ne putem extinde, să facem exact cum vrem noi să fie. Domnul începe să mă sperie. Așa că vom face ultima piesă pentru voi, dragilor. Hai să pupăm o moștie.
om normal, da. Hai! Hai să o huim pe pista asta! În orice caz, sau caz în orice, vorba lui Diavolul, am avut, cred că, cel mai bun an de când existăm și asta doar datorită fanilor. Am mai zis-o și o să mai zic încă o dată, totul fără fani nu există. Bineînțeles, datorită muncii noastre care o depunem, pieselor, cred că toată lumea observă că suntem o trupă activă. Nu trece o zi în formația asta ca să nu înregistrăm sau să nu repetăm sau să nu filmăm un clip, să nu ne întâlnim doar și să discutăm despre potențiale idei de piesă. Nu pot să râd, mă, pulă, stai. No, gata. Bă, adă-mi ciorapul ăla de voce. Să se aduc șosete. O, ce vestă minunată. Deci scârțeiul și aia fut-o Hristos. O, ce veste minunată. Pula mea, mă.